În episodul de astăzi vom reacționa la cele mai creepy înregistrări de pe camerele de supraveghere de la ușă care au apărut vreodată pe internet. Sincer să fiu cu voi, băieți și fete, am văzut atât de multe videoclipuri creepy de pe camerele de supraveghere, ori de la ușă, ori de la casă, încât îmi este frică acum să-mi pun o cameră de supraveghere la ușă, pentru că îmi e ca nu cumva într-o seară, pe la ora 3 dimineața, să primesc o alertă pe telefon, să mă uit pe camera de supraveghere și să văd chestia asta. Să văd un băiat care se holbează la ușa mea la ora 3 dimineața, bro. Astea sunt cele mai creepy de până acum, fraților. După cum puteți vedea, avem 8 filmări de genul și vom reacționa în acest episod la jumătate, mai exact la 4. Hai să vedem care-i treaba. Let's go, de la Chilling Scares. 30 noiembrie 2021. Bă, să vezi chestia asta, bă, frate, bă, mi se pare prea ciudat, man. Să vezi chestia asta, că știți că majoritatea ăștia, dacă nu bat la ușă, doar se holbează la ușa ta, știi? Și bă, dacă n-ai camera de supraveghere, tu nu știi că s-au holbat la ușa ta, deci ce nu știi nu te afectează. A Twitter user from Dallas reported that her doorbell camera had recorded a suspicious man standing outside of her apartment almost every night for an entire month. Mamă, asta se întâmpla? Mamă, băi și fete, asta se întâmpla în fiecare zi timp de o lună. A venit ciudatul ăsta la ușa lui userul ăsta de pe Twitter. According to her tweet, she had already reached out to the authorities, but they hadn't done enough to keep the man away. Bro! Oh my god, man, ești nebun. Păi eu nu mai puteam să dorm noapte, ești nebun. Bă, mamă, asta e și mai horror. This is what a Ring camera captured. Asta a capturat o cameră. Ring. Bro. Bă, ești bolnav. Bă, tu chiar ești bolnav. Mamă, bă, ești fete, bă, asta e horror de tot, n-am să vă mit, ești nebun. Bă, în fiecare seară, de ce făcea asta, bro? Bă, ce face băiatul ăsta, man? In most of the clips, the man can be seen standing eerily still outside of the woman's apartment, possibly waiting for her to come outside. Poate aștepta să ia din ăla. At one point in the video, the man can be heard talking, but his words are difficult to make out. Și că vorbește ceva, dar nu se înțelege. Ce-i în regulă cu băiatul ăsta, man? Să-l arestezi cineva, bro? Ești un ciudat, man. Mergi să fii arestat. It's unknown what he planned to do if the woman stepped out of her apartment, but judging by his behavior, it likely wasn't anything good. After the original upload, the disturbing video immediately went viral, with hundreds of people checking in on the woman to make sure she was safe. 2 days later, the woman posted an update on Twitter, in which she mentioned that her friends and family had confronted the man, and that security had been on the lookout for him. Many people who viewed the video urged the uploader not to let her guard down, and reminded her that the likelihood that the man would show up again was very high. Ok, deci și că foarte mulți, videoclipul acesta a devenit foarte, foarte popular și au întrebat oamenii, băi, ești ok? Și fata asta, că era o fată care locuia în apartament, a explicat că și familia ei și prietenii ei s-au luat de băiatul ăsta, însă el pur și simplu nu a făcut nimica și acum îl caută ceva securitate, gen, adică îl caută securitate, o fică de la complexul rezidențial în care locuiește sau ceva de genul. Nu știu, fraților. Și că șansele să revină sunt foarte mari. Nu s-a mai dat niciun update din decembrie 2021. Sperăm că e totul bine. Și nu se știe cine e omul. Bro, holy shit, asta chiar e ciudat. 2019 noiembrie, ăla nu cumva e un copil? Nu e o fetiță mică? It was later uploaded to TikTok and Facebook. The footage shows a little girl holding a flashlight and knocking on the door of an unoccupied house in the middle of the night. La miezul nopții, ce faci, bro? Ce faci, bro, dacă vine o fetiță la miezul nopții la tine la ușă, zice că i s-a pierdut? Fraților, eu nu i-aș deschide pentru că probabil e o schemă să mă jefuiască părinții ei sau ceva de genul. Cred, nu știu, eu n-aș deschide, îmi pare rău, sora mea, mor de frică afară, nu, bă, dar nu, îmi pare rău, n-aș face asta niciodată. Ok, ea pare cam disperată. Vă rog, ajutați-mă. Ok, bun. Mamă, băi, fete, nu știu ce aș face, man. Nu i-aș deschide, fără supărare, sora mea. Deci... Hai să vedem dacă am dreptate sau nu. Era o schemă?
Dacă vă întrebați ce ușă deschide, băi și fete, așa e în America. America, că acolo ea se omoară printre ei, ai nevoie de două uși la casă. Una care se deschide și una care nu se deschide, întotdeauna așa. Au două uși. Vă rog, ajutați-mă. Dar ce chestie, o casă neocupabilă. Adică nu era nimeni acasă. Obviously scared, but because nobody else can be seen on the camera, it's hard to tell who or what she was running from. Dar nu se știe de ce fugea, bro. Băi, eu n-aș deschide, băi și fete, v-am spus de ce și dacă e o schemă. As she continues to knock and beg for help, she looks over her shoulder several times. Uite, toți se uită în spate. Bă, sora mea, cred că e mamă, face, ok, nu știu, cred că ea își deschide în fata asta, pentru că toți se uită așa prin spate, așa, să nu ia cineva, bă, cât de bine poate să joace teatru un copil, bro. No, mi-ar fi miră de ea, bro. Shortly after it was recorded, the video was made public and police were notified of the incident. But from what I was able to find, the girl was never identified. Niciodată n-a fost identificată Some think fata. that she was being used as bait to get the homeowners to open the door. Uite, fix ce am zis eu, foarte mulți cred, fraților, că este un bait și că s-a dus numai acolo ca să deschizi ușa și după să vină să te jefuiască cineva. Several people commented on Facebook and TikTok that they could clearly see a man hiding in the shadows behind the girl. But it was never confirmed whether that's Deci că se vede un om în spate care un bărbat acolo în spate care se ascunde. S-ar putea. Băi și fete, da, nu se știe. Eu cred că nu era în pericol, eu cred că voia să te jefuiască. Mamă, ci că s-ar putea să fie o fată care a fost dată dispărută. Ok, atunci, da, clar nu e un bait. In February 2019, a 9-year-old girl named Serenity Denard ran away from a youth home in Black Hills. Oh my god, în 2019, uite, fetița asta a plecat. Se zice că s-ar putea să fie fetița asta. Was allegedly seen in Justin, Texas, a few days before the video was recorded. The fact that the little girl knocked on the door of an unoccupied house shows that she clearly didn't live in the area. Otherwise, she would have known nobody was there, which makes this theory a possibility. Although there's definitely a Oh my god, băi și fete, și că casa respectivă era neocupată, adică nu că era, mamă, băi și fete, mamă, eu cred că s-ar putea pe bune să fie adevărat. De ce? Pentru că casa respectivă era neocupată, adică nu locuia nimeni acolo niciodată, nu că acum erau ăia plecați acasă sau ceva de genul. Și dacă ești un hoț, știți că hoții se uită, cum îi zice, prin zonă, știi ce zic? Dacă casa era goală, tu știai că e goală dacă ești hoț, că te-ai dus, ai văzut anumite chestii, te-ai gândit la anumite chestii, știi ce zic? Resemblance between the girl in the video and Serenity, police didn't confirm whether the video and the missing person case were related. Unfortunately, not a lot of official information on this. Nu se mai știe nimic de fetița asta, mamă, băi și fete. Eu cred că e fetița aia de a fost dată dispărută, s-ar putea. Mamă, bro, n-aș rău de tot. In this disturbing ring camera footage from 2021, a woman in a hoodie can be seen approaching the front door of a house. Oh my god, știu asta, băi și fete. A man wearing a face mask. Stați puțin că dau asta mai jos să vă explic. Deci băi și fete, ăștia încearcă să dea un jaf, uitați-vă. Și când o să deschidă ușa, ăla o să scoată pistolul. Asta, fiți atenți. Eu știu videoclipul ăsta. Ăla o să scoată pistolul. Încearcă să facă un jaf. Doorbell cameras are meant for homeowners to see who's at their door and communicate with their visitors to decide whether or not it's a good idea to let them in. But in this case, the owner opens the door without hesitation. Da, ownerul a deschis aici, băi și fete. A deschis ușa. Ai un telefon pe care putea să-l folosesc? Și uitați-vă la ăla, că scoate pistolul, băi și fete, ăla. Ăla a zis, vezi că nu sunt omul pe care vrei să-l jefuiești. Mamă, ce șmecher e ăla! Ok, probabil are o armă în casă, că suntem în America, băi și fete. Da, ea aici face ori a mințit și a zis că i s-a stricat mașina și ai un telefon, nu știu ce. Face mask tries to break into the house with a weapon in hand. Fortunately, the owner had locked the second door just in time. It's unknown if he called the police. Nu se știe dacă a sunat la poliție sau nu. The identities of the man and woman haven't been revealed. Nu se știe cine să știa. This footage even more chilling is the fact that there's a playground in the yard, which means the two had specifically targeted a house where they knew there would most likely be kids inside. Mamă, ce ciudat, bro. Și uitați-vă, în casa asta sunt dase de joacă, adică sunt copii în casă, bro. Ce ciudați, man. Și fix casa asta o ales să o jefuiască. Ciudaților. He and his family would have probably been the victims of an armed robbery or possibly much worse. Ce ciudați, bro.
In February 2020, an off-duty Februarie police officer received 2020. a message from his neighbor asking him to go check on his wife because somebody was trying to break into their house. And Mamă, băi și fete, și că în 2020 un ofițer de ăsta care nu era la muncă a primit un mesaj de la un vecin de lui și i-a zis că bă, du-te și vezi ce face nevastă mea pentru că mi-a zis că a văzut pe cameră că cineva vrea să intre la ea în casă. the woman was home alone. The man immediately walked across the street to his neighbor's house, but didn't see anything suspicious. When he came back, he saw that his neighbor had sent him this clip. Oh my god! Uitați-vă, gen, că omul s-a dus la ea acasă, la fata aia și a zis că nu e nimic ciudat, dar uitați-vă ce a prins pe camera ring înainte. Asta cred că e... Ce-i neregulă cu băiatul ăsta, bro? Oh! Iar v-am zis două uși, bă. Două uși întotdeauna. Două uși întotdeauna au ăștia. Asta probabil obește fete e sub substanțe sau ceva genul, sub influența substanțelor. Realizing it's locked, he walks back down the stairs and makes his way to the side of the house. After viewing the footage, the man immediately called 911, and 10 minutes later, 4 officers arrived in the neighborhood with a canine unit to help track down the intruder. What followed was an intense game of cat and mouse involving the neighbors, the police, and the shirtless man. A venit poliția, a sunat la poliție și au început să-l caute pe ăsta. Although he was spotted by the neighbors multiple times, he managed to slip away from the cops every single time. Și că n-a fost prins ăsta. Several minutes into the search, the man heard his neighbor calling from across the street, saying that he could hear someone in his backyard. The two men scoured the outside of the house and eventually found that the back porch light had been unscrewed, but the shirtless man was nowhere to be seen. Iar a încercat să intre și la cineva în aia din spate, în curtea din spate, dar n-a fost prins, bro. O să ne uităm la tot videoclipul, băi și fete. Nu ne mai uităm la jumătate, că e prea interesant. Asta tot a încercat să intre în anumite case de aici. Uitați-vă. Ce trebuie să vedem aici? Asta tot a încercat să intre în case. With weapon in hand, the man intercepted the intruder and ordered him to get on the ground, but the shirtless man took off running and ended up sneaking into the crawl space of a nearby house. Uite acolo, uitați-vă acolo sus. Ăla avea o armă în mână, desigur, la America. Ok, deci ăla a fost prins, băi, și vedem, probabil era sub influența substanțelor, însă teroriza orașul ăsta, cartierul ăsta. Teroriza cartierul. Police revealed that the subject was under the influence of hard drugs. Da, era sub influența substanțelor, era clar. For another open case of burglary from earlier that same year. It's unclear if he was convicted of all the charges against him. Nu se știe dacă a intrat în închisoare sau nu. It's more than likely that he's still serving time today. This footage was captured at 4:30 a.m. 4:30 dimineața, 29 aprilie 2023. Nice. În El Paso, Texas. Ok, fata asta vine vine la ușa asta. Ok, părea, bă, uite, iară, băi și fete, eu n-aș deschide, man, eu n-aș deschide, mă gândesc că asta e o țeapă, man. Care sunt șansele, bro, să vină, asta se întâmplă numai în filme, man, haide, mă, care sunt șansele? Știți de ce mă gândesc așa, fraților, fiți atenți. Dacă într-adevăr te urmărește cineva, fugi cineva după tine, nu ai timp să te duci la ușă, bro. De unde știi? Poate omul o să se spună într-un minut. Bă, într-un minut te prinde ăla din spate, fuge după tine, te omoară, îți face orice. E prea așa convenabil. Ai tu, sora mea, timp să bazi la mine la ușă până mă convingi pe mine să-ți deschid ușa, că nu-ți deschid din prima logic. Ce-mi pe bune. N-are sens, fraților. Eu nu cred așa. Eu cred că asta iar e bait. Cred că e bait. Cred că e fals. Te rog. Te rog, ce, sora mea? Uite mașina aia. O caută cu mașina? Da, nu știu ce să zic.
Chiar nu știu ce să zic, băi și fete. The woman begs for help and starts crying when nobody answers the door. And a few seconds later, a car's headlights come into view in the background. As soon as she sees the light, the woman crouches down behind a column, and she does the same thing again when she sees the neighbor's driveway lights turn on. Pare că era frică de mașina aia, dar nu știu ce să zic, băi și fete. S-ar putea să fie adevărat, s-ar putea să nu. Uite, după pleacă. After a few minutes of waiting, a car's headlights illuminate the driveway, and the woman walks down the steps towards it. It's possible that she got in the car, but this wasn't caught on the Ring camera. As soon as the footage was made public, many people started speculating that the woman might have been the victim of trafficking and was trying to escape her captors. Bro, eu nu cred asta, man. Și că după a venit o mașină și s-a urcat în mașină. Și n-a țipat sau ceva de genul. Ăștia zic că poate a fost răpită, dar nu știu ce să zic, băi, și băi, eu zic că asta e iară, bait, să deschizi ușa. Morala videoclipului, băi și fete, nu deschideți ușa noaptea, orice s-ar întâmpla, aia e ghinionul lor. Îmi pare rău. Several viewers mentioned that if she really had been in danger, she wouldn't have hid from the neighbors when she saw their driveway lights turn on. Another thing that caught viewers' attention is the fact iară, s-a ascuns de lumina lui ăștia, lui vecini. De ce te ascunzi? That at the very beginning of the video, the woman isn't actually running. She appears to be casually walking up the steps, and she only begins to run when she comes into view of the doorbell camera. La început, băi și fete, ea mergea și după când a văzut camera a început să fugă. Haide, mă, soră mea, ești actriță. That the whole thing might have been a robbery setup. Da, e o de-asta, băi și fete, eu nu cred ești de bun. Și aia cu fetița, la fel, cred. Was uploaded, El Paso police arrested 34-year-old Krista Nicole Cordell for burglary. After her mugshot was bă, merge mintea prea mult. Some people believe that it was the same woman from the video. Uite, femeia asta a fost arestată fix pentru chestia asta și se crede că fix ea era aia din videoclip. Bă, merge mintea, fraților, niciodată nu o să deschid ușa la nimeni. Dar nu se știe dacă chiar e ea, dar s-ar putea să fie ea. Merge mintea, bro, haideți, mă. 2022. Reddit user uploaded this disturbing Ring camera footage with the caption, "Zombies want your brain." Zombies want your brain. Asta cred că iar e sub influența substanțelor și a încercat să spargă o casă. The video shows a young man in a bandana covered in what appears to be dirt or blood, repeatedly slamming himself into the front door of a house. Uite, deci uitați-vă, băiatul ăsta cu bandana, care e acoperit ori de noroi, ori de sânge, încearcă să intre într-o casă. De ce face asta? On his third attempt to break down the door, he apparently knocks himself out after hitting his head. Stumbling after the impact, the man collapses over the front porch railing, knocking over an ornament in the process. Prostul ăsta așa a intrat în ușă prea tare, băi, și și-o dat cu capul și și-o luat lockout singur. Uite-ți-vă la el, ce prost e. Haide, bă, ce hoț e ăsta, băi, care încearcă să spargă ușa și se lovește prea tare. Te-ai dus, frățiorul, ce să-ți fac? Ok, cred că e sub influența substanțelor, băi și fete, e zombie. Uitați-vă la el. Da, nici asta nu i-aș deschide ușa dacă stau să mă întrebați pe mine. He groans in pain as he flails his arms and raises his legs. Uitați-vă, nu poate să se miște, bro, da, e sub influența substanțelor, probabil. After the footage was uploaded, many viewers commented that the man was probably under the influence of hard drugs, which would explain his uncoordinated movements and violent behavior. Da, uitați-vă la comportamentul lui, probabil, e ceva ciudat, e ceva neregulă cu băiatul ăsta. But because the video was uploaded with no context or explanation, it's impossible to confirm what actually happened. After that night, the homeowner never saw the man again. On July 24th, 2021, 24 iulie 2021, o femeie numită Caitlin Curtis. Ok, bun, deși că femeia asta avea ceva parc în zonă și s-a dus cu bebelușul în parc. After sitting down on the bench next to a fountain, a scruffy-looking man suddenly approached her, sat on the bench next to her, and asked her if she wanted to buy his drawings. Ok, deși că cum îi spune, femeia asta deci cred că știu ce urmează să se întâmple, cred că asta o să urmărească sau ceva de genul, ci că stătea pe bancă
copilul ei, bebelușul ei, se juca sau ceva de genul, poate dacă era bebelușul, fiindcă era în căruciorul de bebeluș și s-a așezat un om lângă ea, un om foarte, foarte ciudat, un bărbat foarte ciudat și a întrebat-o dacă vrea să-i cumpere desenele, bro. Fraților, nu cred că vrea să-ți cumpere nimeni desenele. Cei că desenele arătau foarte ciudate, zici că erau făcute de un copil micuț. Cei că l-a refuzat. A zis că nu vreau să-ți cumpăr desenele. Ok, avea în cărucior copilul și au plecat din parc. As she was leaving, she saw the man get into the passenger seat of a suspicious-looking truck at the other end of the park. Ok, și după băiatul ăsta s-a băgat în ceva mașină, dar nu s-o conducă, era pasager în ceva ciudat, în ceva mașină ciudată. Circled around her several times as she made her way back home. Și după a urmărit-o. That she was being followed, Caitlin took a different route back to her house and entered through the back door so that the men in the truck wouldn't know where she lived. 3 days later, when Caitlin was out of town, her doorbell camera captured the same. Oh my god, băi și fete, și ideea e că ea și-a dat seama că e urmărită, a făcut niște manevre pe drum și a intrat pe ușa din spate. 3 zile mai târziu, când ea era plecată din oraș, camera ei de pe camera de la ușă a capturat ceva. Același bărbat. 3 dimineața, băiatul ăla suna la ușă. Uitați-vă, ciudatul ăsta. Bro, ce e în regulă cu el, man? Doamne, men, să își ceară cineva să-i cumperi desene, să zici nu și să te urmărească. Ar fi horror să o întrebe, vrei să îmi cumperi desenele acum? Uitați-vă la el, bro. Pleacă, bă, de aici. Ce face? Ce-i în regulă cu băiatul ăsta? A plecat. According to Caitlin, her husband was asleep while the whole thing was happening. Era bărbatul său acasă care dormea, frăților, nu avea nicio treabă. He didn't learn about the man's visit until the next day. After the video was uploaded to TikTok, some users commented that the fact that the man rang her doorbell specifically was not a coincidence. Nu era o coincidență, băi și fete, a urmărit-o. He might have been watching her from the day they met in the park. It's possible that he was using the drawings to try and distract her, while the other man in the truck abducted her child, but we'll likely never know his intentions for sure. Mamă, cică ăștia se gândeau că o să distragă cu acele desene cât timp îi se fură copilul din cărucior. The incident could just be written off as a man who was under the influence of drugs or suffering from mental. Da, s-ar putea să fie un băiat ciudat, dar. It's anyone's guess what might have happened him again. Da, ciudat. Da, și ultima filmare? In October 2021. Octombrie 2021. Romancer uploaded this footage of a man crawling and slithering through his neighbor's yard in the middle of the night. Uitați-vă la băiatul ăsta. Uitați-vă acolo, jos în stânga, băi, și fete, un om care se târăște, care merge... De ce merge așa, bro? E un SCP? Zici că e un SCP, băi, și fete, gata, am prins SCP-ul pe camera de supraveghere. Hai, GG pentru noi. There doesn't appear to be any context surrounding the video, but most users attributed the man's particular behavior to drug use or possibly mental illness. S-ar putea să fie bolnav sau să fie sub influența substanțelor. Și aici s-a terminat, băi și fete. Bă, fraților, am o întrebare chiar foarte importantă pentru voi. Voi ați fi deschis ușa la alea două și despre fetița asta mică și despre femeia asta ați fi deschis ușa? Eu la niciuna. Sincer, cred că ambele au fost speciale ca să fi jefuit.